Aici avem o femelă de loh. Aici tot așa. Angora pitic. Aici avem o angora englez. Aici tot angora. Aici tot angora. Tineret, pui. Un reproducător mascul angora. Niște pui. Câteva cuști cu un berbec. Femele angora. Pui. Un uriaș de Transilvania mai bătrân. Femele angora uriaș. Femele angora uriaș. Californian. Femele de reproducție picole. Un berbec pitic. Niște tineret. Un angora pitic. O femelă californian. Deci asta este o parte din cuști. Trecem și la celălalt sector de cuști. Aici nu se vede prea bine. Am tot tineret. Femele de reproducție, picole, angora, picole. Tot picole. Angora uriaș. Angora pitic. Femele de angora de reproducție. Mascul angora uriaș. Femela cu pui, angora. Femele de picole. Tot așa. Picole colorat. Tot picole colorat. Tineret. Berbec pitic. O femelă picole. Cam asta ar fi și celelalte cuști. Mare parte din ele sunt goale pentru că am redus foarte mult efectivul. Pe perioada ieri ne-am păstrat numai ce am de reproducție. Celelalte cuști urmează să fie umplute primele fătări. Deci cam asta ar fi mare parte din crescătorie. Mai sunt câteva cuști separate în alt compartiment, dar în alea nu mai țin iepuri și afară. Aici este la interior într-un pod. Pentru cei care m-au întrebat ce cuști am, cum am, cam cum arată animalele. Deci,
Cam asta ar fi.